Înainte să continui, vreau să spun că ăsta e un video update de la videoclipul trecut. Mulțumesc! Salutare, domnilor! Cred că ați văzut videoclipul Chris nu a greșit cu nimica. Sau dracu știe cum se numește. Ăsta e un update video la videoclipul ăla, pentru că m-am uitat mai mult pe TikTok și am aflat mai multe chestii care zic oamenii că îs adevărate. Și acestea îs că, că Chris își divorțează nevasta și, nu știu, își lasă copilul și vrea să se căsătorească cu Carl. Bă, eu când am văzut astea am zis că mă tai pe vene și mă arunc pe geam. Cum am mai zis în videoclipul ăla, el o recunoscut pe Twitter că e bisexual și lumea a primit, și el a primit foarte mult hate pentru asta. Mi se pare foarte ciudat, adică unii oameni zic că își divorțează nevasta, că Carl efect și că vor să-i aducă pe aia vechi. Deci, o să pun videoclipul ăsta în 3 părți. 1. De ce aș vrea să-și divorțeze nevasta? Pentru că, din câte am văzut pe TikTok-urile lui, e foarte bucuros să aibă copilul lui în preasmă și tot așa. Și plus, nevasta lui, la fel, am văzut pe TikTok că știe nevasta la aproape și ea. Nici mi se pare foarte ciudat și foarte rău din partea voastră să credeți chestii false. Doi la mână. Ce înseamnă Carl efectul, frate? Adică mi-am pus întrebarea asta de foarte multe ori și mi-am dat seama că Carl efectul este vorba când un membru din echipa MrBeast este afectat de Carl și pleacă. Am și o întrebare. Handicapaților, că n-am cum altceva să vă spun. Jake a plecat din faptul că a vrut să plece, Weddle a plecat deoarece a vrut să plece, Ty a fost luat de pe stradă, deci s-a dus altundeva, Tyler încă îi în spatele videoclipurilor, adică el încă e prieten cu ei și încă face chestii cu ei, adică a fost la Kids Choice Award, dar lucrează în spatele camerei. Marcus a plecat din tâmpenia lui. Așa, mulțumesc. Și voi dați vina pe Carl? Bă, voi sunteți ori dobitoci, ori handicapați. Da, mă, da, eu cred că nu spun adevărul, pentru că, cum zic, ei, cum să zic, ei cred că au plecat din cauza lui Carl. Bă, tu vrei o sticlă Timișoreana în cap și nu știi cum să ceri? Ce Timișoreana? Tu te mă dacia până în zona. Cum ziceam și 3. Ce problemă aveți, mă, că Chris o recunoscut că e bisexual? Adică și Jaden Animation o recunoscut că cum o zis? Da. Răus, cum să zice, că na, eu sunt handicapat și nu știu cum se citește. O să zic arauce. No. În fine. Și au primit hate pentru chestia asta, că cunoscut, dar la ea cred că chiar nu se merită hate-ul, nici la Chris nu chiar se merită hate-ul, fra. Deci chestia asta cred că demonstrează cât de toxici sunt membrii MrBeast. Deci, și mi se pare foarte trist chestia asta. În fine, sper că v-a plăcut acest videoclip. Mă doare capul să văd că abonații la unul dintre cei mai iubiți BFF-uri din lume, cel mai mare content creator din lume, are hate-ul și la fel și un om. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, share, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!